Bună! Eu sunt Ramona, bine ați venit în bucătăria mea! În clipul de astăzi vreau să vă arăt masa de Paște. Nu am gătit foarte multe feluri de mâncare, dar m-am pregătit cât să simt că e sărbătoare și cred că tot ce o să pun pe masă este mai mult decât suficient. Este un Paște atipic pe care cei mai mulți dintre noi îl petrecem departe de familii. Nu o să vă mint, și eu sunt tristă că nu sunt cu familia. Mi-ar fi plăcut să fiu acum la țară împreună cu părinții și cu frații mei. Nu să fiu împrăștiați prin țară la 100 de kilometri distanță. Dar asta e situația, așa că nu avem ce să facem și ne bucurăm de ce avem. Noroc cu tehnologia, pentru care sunt foarte recunoscătoare, că am putut vorbi și ne-am putut vedea pe telefon. Am auzit zilele astea multe persoane care ziceau că nu pregătesc nimic special de Paște, că nu are rost sărgite, că nu are niciun farmec. Eu sunt de altă părere. Cu atât mai mult cred că ar trebui să pregătim ceva special, măcar un fel de mâncare sau un desert preferat pe care nu-l facem fiecare săptămână. Ceva care să te scoată totuși din stare și să te facă să te simți mai bine. Mie una îmi dă o stare de bine atunci când aranjați frumos masa și dacă mai am și niște flori lângă, e perfect. Vinerea mea și după cozonaci, pentru că nu i-am făcut eu, pe ăștia i-am cumpărat, o să vă zic imediat de unde. Am trecut pe lângă o florărie, așa că mi-am cumpărat și un buchet de la Alele. Am vopsit chiar și ouă și sunt foarte încântată de ce mi-a ieșit. N-am mai vopsit până acum ouă pentru că mereu eram plecată și se ocupa altcineva de treaba asta. Am experimentat mai multe variante, chiar m-am distrat și mi-a plăcut rezultatul. Așa, acum hai să vedem și ce am gătit. Am făcut un drop de ciuperci și vrișcă, care îmi place la nebunie. Spre deosebire de anul trecut, anul acesta am folosit ciuperci pleurotus și am mai pus în plus câteva fiere de ceapă verde. A ieșit super bun. O să las un link cu rețeta în descrierea clipului. Le-am tăiat frumos și l-am pus pe platou cu niște ardei capia, castraveți, măsline și ceapă verde. Am mai făcut o ciorbă de ciuperci pleurotus și rețeta aceasta este pe canal, vă las link și pentru ea. Ouăle le-am vopsit cu turmeric, cu varză roșie și cu varză roșie plus coș de ceapă. Am aici două tipuri de pâine. Cea neagră este cu maia, de la Bucătăria Două Mâini, și cealaltă este luată din Carrefour. Pe ambalaj parcă scria pâine de casă. Este o pâine foarte densă și foarte gustoasă. La capitolul cozonaci nu m-am încumătat să încerc, n-am făcut niciodată, așa că i-am comandat. Inițial am luat unul cu nucă și unul cu rahat, tot de la Bucătăria Două Mâini. Vă las link-ul paginilor de Facebook în descriere pentru cei din Brașov. Apoi am tot văzut pe Facebook cozonacul celor de la restaurantul Dor. Mi-a plăcut foarte mult cum arăta în poze, așa că am comandat și unul de la ei, cu ciocolată. Din păcate am fost dezamăgită, nu a fost chiar ce mă așteptam. Cred că ambalajul a fost de vină, a venit într-o cutie de carton și s-a uscat destul de tare. Mi-am dorit niște ouă de ciocolată colorate, așa că m-am jucat zilele astea și am testat niște rețete. Mai trebuie puțin îmbunătățite. Când o să fie gata, o să le postez. Sper că v-a plăcut acest clip și m-aș bucura să apăsați pe butonul de like. Nu știu dacă mai are rost să vă spun Paște fericit, deoarece clipul va apărea la câteva zile după Paște. Vă spun însă să aveți grijă de voi și vă doresc multă sănătate. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!